Îl pun. Nu ăla, că ăla e la oaie. Unde-i mănuța, bă? Zi, Arsule. Eu filmez. De acum fi. De acum filmez. Abia acum mi-ai dat drumul. Uite și la asta. La dai la deal. Ia să fug. Rockero! Și mă ta cântă rock'n'roll. Și mă ta cântă rock'n'roll. Ia-te că vei rău deja. Ce copii! Cursul de cai. Cursă de Ia dă cai! mănuța. Dar bă, dă-i zoom mai mic. Ce? Dă-i zoom mai mic. Ce? Zoom-ul, mă! Da, mai mic. Lasă-mă așa. Scrie pe YouTube poza cu telefonul. Și joacă ăștia doi poza cu telefonul ăla de acolo. Și dă și un like dacă te-ați uitat. Dracu știe. Crezi că mă uit? Și mă ta cântă rock'n'roll. Arsu coboară cu abensul. Dar cu ce să coboare eu? Hopșa! Și-a spart cutia craniană. Hai bă! Bă, velpitor! A, e bun. Păi filmez un mors, mătii! Ia. Ia uite-l. Și, start! Ia-te, ia-te, ia-te! Giaca! Hai, da, bă, că trebuie să și plec. Postați asta pe YouTube? Da. Da? Da! Ia uite! Nu, haide, bă! Dă-i! Ia uite! Pe YouTube sau pe Facebook? Noastră, bă, și noastră? Mata, este ceva. Hai, bă, ciocoi! Audea! Hai, bă, că trebuie să plec! Hai, bă, dă-i! Ce faci voi? Hai să fac! Și acum, reprezentația mondenă, hai! Ce-ai făcut ăsta? E ultima fază. Hai, ultima fază! Hai să mai... Păi ne uităm, da? Și... Nebunii.